În perioada 9-15 mai, anul curent, Colegiul Național Ștefan cel Mare este gazda unui eveniment cultural, expoziție națională de carte. Vor avea loc și recenzii de carte, prezentări ale unor lecturi care s-au derulat anterior și, de ce nu, concursuri interactive. Vor fi premiate cele mai bune lucrări. Deja s-au primit la secretariatul instituției noastre destul de multe lucrări. Sunt cel puțin 50 de posibile variante pentru povestirea cadru la concursul Povestirea Continuă. Mai puține recenzii până în prezent, adică sunt vreo 4-5 recenzii, dar sperăm să mai primim și altele și iarăși un număr impresionant, adică peste 50 de ilustrări grafice după cărți.